Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac o prăjitură, ceva cu gem, simplă. Avem nevoie de 4 ouă întregi, o linguriță de praf de copt, 100 de grame de zahăr pudră, nucă ne trebuie pentru bezea, făină, cam 120 de grame. O să vă arăt eu. E o rețetă simplă, așa ce... Acum separăm ouăle. Bine că mi-am luat, am 2 boluri, acum pot să lucru mai ușor. Așa. Am ouă din astea de cumpărat, mai am 4. Acum am ouă. Mi-a adus prietena mea 30 de ouă, acum am ouă. Și de-aia am zis să le fac pe astea. Asta lăsăm spuma, albușurile le lăsăm deoparte, deocamdată. Așa. Acum punem un praf de sare. Aici. O să punem peste 100 de grame de zahăr pudră. Și lăsăm să se frece puțin. Pun și 2 zahăr vanilat înăuntru. Am topit 100 de grame de unt, care îl punem aici înăuntru, peste gălbenușe și zahăr. Am zis că e o rețetă rapidă, simplă. Și 2 linguri de smântână. Dacă aveți smântână, puteți să puneți lapte. Vreo 3 linguri. Așa, gata, nu mai batem. Să nu vă spargeți sau să vă faceți probleme că se îmbrânzește, că așa se îmbrânzește când amestecăm cu smântână sau cu lapte. Acum punem făină. Trebuie să-mi iau o lingură să pun. Pun aici făină. Eu am cântărit aici 120 de grame de făină și o să pun cu praful de copt. Deci cam o linguriță de praf de copt. N-am mult aici, am avut rest ceva. Cernem. Atât. Și acum încorporăm în deci trebuie să avem făină destulă. Deci 120 de grame de făină. Atâta pun eu. Eu fac jumătate de porție. Tava mea are 25 pe 25, e pătrată.
Am asta ce să extinde și atunci ea e patrată. Deci cam așa trebuie să arate aluatul. Așa, acum eu îl pun în tavă. Am pus hârtie, am udat-o puțin. Dacă vreți să faceți mai mare, dublați cantitățile. Nu-i mare lucru. Tava mea asta se extinde, știți? Și atunci pot să fac până la 25 pe 25. Mai mică nu pot să o fac. Și nici dreptunghiulară. Deci așa patrată. Trebuie să o... Deci vă iasă ca o cremă groasă aluatul. Deci așa vă iasă. Ok, acum asta noi o dăm la 180 de grade. Așa, pentru 10 minute. Până noi ne facem spuma. Acum o să revin cu spuma. Deci avem cele 4 ouă. Așa, punem sare. Le mixăm bine. Vezi? Acum ce am despălat, numai paleta de la Mixer. M-am bucurat că mi-am găsit să-mi cumpăr. Că când fac mai multe, nu mai trebuie să tot aștept să spăl, să uște, să... Așa, acum le mixez și după aia vă arăt ce pun. Haideți să punem zahărul acum. Punem 1, 2, 3, 4 linguri de zahăr. Și mixăm în continuare. Spuma noastră e gata. Așa. Acum punem nucă. Eu am măcinat aici 100 de grame de nucă. Deci peste spumă punem nuca. Așa, amestecăm. Și o lingură de făină o să punem aici. Așa, asta să-mi iau o lingură și să-mi aduc făină. Așa. Și amestecăm. Deci mie nu-mi trebuie spuma aerată aici. Le amestecăm ca să iasă aerul din ea.
Și cu 4 ouă ne-am făcut o prăjitură. Eu cred că asta nu-i scumpă, cum a zis o doamnă, la nu știu care prăjitură, că e aia cu caramel, că e scumpă. Dacă vrei și o prăjitură bună, n-are cum. Ok. Haideți să ne uităm. 10 minute s-au dus. Uitați, așa arată. Deci când o scoateți, să fie cam jumate coaptă. Și acum eu pun gem de afine, dar puteți să puneți de care aveți. Eu pun de afine că asta îmi place. Dar puteți să puneți de care aveți. Nu trebuie musai numai de... O să intre că e... Dacă aveți mai lichid, o să intre în blat, dar nu e nimica. Opa. Asta puteți să-l faceți și cu fructe. Dacă aveți vișine sau... Borcanul meu a fost de 300 de grame. Deci cam așa trebuie să fie. O să iasă ea mai acrișoară un pic, că așa am vrut eu. Din asta să pun. Cu fructe, vișine. Ce aveți din astea mai zămoase, știți? De-aia se bagă un pic la cuptor, ca să facă puțin coaja asta. Și peste punem acum spuma asta de ou. Și mai dăm la cuptor cam vreo 20 de minute. Deci total jumătate de oră se coace prăjitura. Acum depinde și de cuptor. Și o să revin după ce se coace. O lăsăm să se răcească. Și după aia o porționăm. Deci pentru tava asta e perfect destulă spumă. Atât. Și o dăm la copt. Și o să vă arăt după aia. Și uitați, dragile mele, așa arată. Deci când puneți mâna așa pe ea și se simte că e tare și vine înapoi, atunci e gata. Deci la mine a stat 35 de minute. E proba cu scobitoarea, numai dacă puneți mai puțin gem, puteți să o încercați. Dacă nu, așa o încercăm. Ok, acum o lăsăm să răcească bine și după aia o să vă arăt cum arată. Haideți, dragile noastre, că am început să tai și după aia mi-am dat seama că nu v-am filmat. Bineînțeles că mărginile s-au dus la prăjitura noastră. Minunată-i! Acum o tăiați cum vă place. O pudrăm puțin cu zahăr ca să aibă un aspect frumos.
Uite, când fac așa, iasă mult. Dar e super, dacă vreți o prăjitură rapidă. Un aluat, dacă nu aveți un, puteți să faceți și cu margarină. Sosul, cred că o primit ceva pachet. Dar îl duc la bani să-l plătească, de asta nu cred că e plătit. În fine, vine el înapoi. Uitați ce bine arată, că am uitat să vă arăt. Vedeți ce fain arată? Super. Ea încă e călduță. N-am lăsat eu, că el tot a zis că când e gata, când e gata. N-am lăsat-o să se răcească. V-am zis că vine înapoi. Acum nu vă iasă multă, că e tava mică, e porție mică. Da, suficientă. Că eu ați văzut că eu fac des și suficient aici. Jos e coaptă, uitați ce bine e coaptă și jos. Arăt eu de jos, că mi-e bine să vede ea de jos cum arată. Uitați ce fain arată. Vedeți? Ce bine arată. Super fain arată. Haideți că vă fac poză de jos. Și uitați, dragile noastre. Uitați ce bine arată prăjitura mea cu nucă și cu gem de afine. Super fain arată. Mini prăjitura, pot să spun. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!